International Student Week in Timișoara sau ISFIND 2017 și-a deschis porțile pentru un număr mare de studenți veniți din 57 de țări. Prima ediție a avut loc în anul 1994, ceea ce face din ISFIND cel mai longeviv festival studențesc din UPT. Anul acesta avem participanți din 57 de țări, ceea ce este un wow pentru noi. Nu ne așteptam la un număr atât de mare de țări și atât de diversificat. Cu ce vine nou ISFIND-ul acesta? Sunt mai multe activități deschise, avem o activitate pe Bega, unde participanții vor sta toată ziua acolo și există diferite ateliere. Așteptăm toți timișorenii acolo să vină, este deschis publicului și este o activitate care sună foarte promițător. Ca în fiecare an, acest eveniment a fost organizat de Liga Studenților din Facultatea de Automatică și Calculatoare. Cei mai încântați de vizita în Timișoara sunt studenții străini care pentru o săptămână vor putea participa la diferite activități organizate în cadrul evenimentului. De asemenea, vor putea vizita orașul și gusta din bucatele tradiționale românești. I feel really welcome. Sunt foarte încântată să mă aflu astăzi aici. Îmi place foarte mult ideea acestui proiect și mai ales faptul că tinerii se implică în organizarea evenimentelor de acest gen. Nu este pentru prima oară când mă aflu în România, este pentru a doua oară și îmi place la nebunie spiritul românilor. This is my first time here in Romania. Este pentru prima oară când mă aflu în România și sunt fericit să vin în țara voastră. Îmi place ideea acestui proiect, este frumos din punct de vedere al faptului că am ocazia de a întâlni oameni noi și de a comunica cu aceștia. Parada ISFIND și Ziua Internațională sunt doar câteva dintre activitățile propuse de către organizatori.